Domnul Petrescu, suntem pregătiți de scandal. Ce-a făcut ăsta? Și-a pierdut picioarele? O pensionăm și noi. Ba, ar trebui că are ani grei săraca placa video. Adică, naiba, am tot curățat-o, mai cu pensula, mai cu nu știu ce. Da, se vede de la o poștă, știi? Când e vorba de cât de mult a fost stresată și pe unde a fost stresată. Culmea, Q, spre exemplu, n-a fost niciodată stresat. Adică el e ca în fabrică, să zic așa. Deci nimeni nu a pus bloc. Q e pentru bloc în genere. Q e pentru bloc și eu e pentru interact. R reload, H-ul heal, you know? Mă hartă. Sau tab, chiar și așa. Q în Doom, spre exemplu, poate să fie rotița aia unde selectezi armele. Ce frumos să zicem noi, hai că mai e un pic până la Doom. Acum vine Paștele, vine Comiconul, vine Doom. Băi, cu Doom n-ai cum să dai greș, mă. N-ai cum să dai greș. Chiar n-ai. Nu poate să dea greș jocul ăsta de nicio culoare nu poate să dea greș. Oricât de mult s-ar chirui Bethesda să... De fapt, nu Bethesda, id Software să dea greș. N-ai cum. Aia e. Cum câteodată nu dăm nici noi greș. Că nu dăm. Sunt alții care dau. Noi când dăm greș, e și vina noastră, dar e și vina lor. Ce vreau să zic aici? Eu mă chinui de 2 zile să testez un PC și driverele îmi fac probleme. Și cu asta am zis tot. Nu o să zic mai mult. Restart-uri și alte de-alea. Nu o să zic nimic. Cu altă ocazie. Poate. Avem astăzi, pentru dumneavoastră, dragii noștri din comunitatea noastră minunată a pasionaților de hardware și de gaming, nu mai dau ochii peste cap că nu-i frumos, te ia amețeala. 5 mail-uri, frumoșele toate. 2 din ele cam seamănă între ele. Dacă stai și te uiți de departe așa, când te apropii, nu prea. Hai să începem, zic, nu? Mailbox. Primul mail vine de la domnul Valentin și zice carcasă. Salutare echipa Busy Garage, mă numesc Valentin și trimit acest mail în legătură cu o carcasă. Am nevoie de recomandarea voastră pentru o carcasă nouă, deoarece acum folosesc Achiris Antares Mid Tower și am temperaturi mari, în special la placa video. E posibil. Airflow să nu fie ok, materialele să fie mai ciudățele ele. E posibil. Dar pe de altă parte, rigul, placă de bază MSI B550 Gaming, procesor Ryzen 5 5500, placă video RX 6600. Ok. Cooler Corsair H55 RGB. Ăsta bănuiesc că e montat pe spatele carcasei, iar ventilatorul să scoată aerul generat de procesor prin intermediul tubușoarelor, radiator, alea. RAM Kingston Fury BIS 32 de GDDR4, sursă Corsair RM750E 80 plus Gold, SSD un Corsair MP600 Core XT. Menționez că placa video atinge foarte repede 80 de grade și trece și peste, chiar în light gaming. Mulțumesc anticipat și KUTGW. Ți-aș recomanda prima dată să vezi, să te asiguri că ambele ventilatoare să învârt. Adică să nu rămână unul în urmă sau să aibă o turație mai ciudată. Vezi lucrul ăsta înainte să achiziționezi o carcasă nouă. Pe de altă parte, da, este foarte posibil ca o carcasă să nu ofere airflow care trebuie sau să fie confecționată din materiale mai subțirele. Ele ce se încălzesc foarte tare. Procesorul nu are nicio vină că Ryzen 5 5500 este un procesor bun, un procesor capabil, dar nu unul care să se încingă ca nebunul. Mai ales atunci când este răcit de un sistem I/O bun spre foarte bun, acel H55 de la Corsair. Bun, nu o să o mai lungesc atâta și o să spun decât atât. Recomandările mele sau ale noastre sunt carcasă Gambias Athena M6 Lite ARGB. O carcasă foarte bine construită, materiale solide, tablă ca lumea, are și un airflow ca lumea, are pe unde să intre. M-am ferit să-ți recomand o carcasă cu geam pe partea frontală. Deci toate modelele pe care le vei auzi sau le vei vedea sunt cu
cu mesh pe partea frontală, astfel încât cele 3 ventilatoare frontale să aibă de unde să-și tragă aer, nu să fie limitate la 2 betițe pe unde să tragă aer așa puțin sau deloc. În fine, Gamdiasu Athena M6 Lite ARGB este prima recomandare. A doua, o carcasă care mie îmi place foarte, foarte mult. Serios, foarte mult. Ryzen Ponos Ultra MS4. Foarte, foarte mult îmi place acest model. 3. Deepcool. Oare ce carcasă aș putea să recomand eu acum? Cam în același preț ca modelul de la Achiris. Cel cu care ne-a bombardat toată comunitatea și la un moment dat am înțeles de ce. Pentru că e o carcasă fabuloasă, foarte bine construită. Matrix 55 Mesh V4C ARGB. Iar ultima, dar nu cea din urmă, nu putem. Chiar nu putem. Dom'le, chiar nu putem. Alpha Gear Artisan ARGB. E o carcasă masivă, o carcasă ce îți permite să pui radiator pe spate. Dacă te gândești la un moment dat să îți iei un sistem de răcire de 240, 280 sau chiar 360, poți să faci lucrul ăsta. Chiar și cu bestia aia de la Arctic AC, adică freezerul 2 sau 3, de 240 sau 280, poți bine de tot. Și are și un airflow foarte, foarte ok. Încă o dată spun, toate cele 4 modele, cele 4 carcase pe care le-am recomandat, mi-am dorit din tot sufletul să nu fie cu sticlă pe partea frontală. Eventual, uite că mi-a zis Răzvan și bine a făcut că mi-a zis lucrul ăsta, eventual îți recomandăm ca radiatorul sistemului de răcire să-l pui în tavan, astfel încât pe spate să fie ventilatorul carcaselor, unul singur care să scoată, iar cele 3 din față să bage, ăsta de sus iarăși să scoată. Este! Bun! De la Dan, cablu pentru RTX 4070. Salutare, echipa Garaj, mi s-a pus pata acum câteva zile să-mi schimb cablul de la placa video RTX 4070 cu un streamer plus V2 de 8 pini. Doar că placa vine cu un singur conector de 8 pini, cam așa au venit toate modelele RTX 4070, iar cablul vine cu 2 a câte 8 pini. Dacă conectezi unul dintre ele, este ok, pe celălalt să lași în aer, da, este ok, e ok. Dacă știți voi alt cablu asemănător sau chiar ăsta, dar cu un singur capăt de 8 pini, ar fi bine. Cu stimă și respect pentru munca depusă, îți mulțumim foarte mult. Streamerul de la Lian a ajuns la versiunea V2, cum ți-ai dat și tu seama de altfel, streamer plus V2. Prima versiune îți permitea să folosești decât unul singur, pentru că alimentarea venea pe fiecare în parte. La V2 nu-ți mai permite lucrul ăsta, pentru că alimentarea vine per pachet. E exact așa, deci astea sunt cele 2 cabluri, iar alimentarea e de aici. Practic tu nu poți să scoți niciun fir. Nu poți să scoți niciun fir să folosești decât unul. M-am tot uitat de un prelungitor, pentru că ele sunt prelungitoare de cabluri. Ce mai încolo și încoace? Să le spunem pe nume. Nu există sau n-am găsit eu niciunul ce să aibă și această funcție ARGB și să fie unul singur, să fie alimentat unul singur. Sunt cu 2, sunt cu 3, nici măcar produse de prin China n-am găsit. Ba nu, am găsit unul singur, dar era cu RGB și lumea să cam plângea de el. De ce nu mai găsești de la Lian V1, că așa a zis, Streamer Plus, așa era denumirea lui? Pentru că utilizatorii au făcut ei ce au făcut și au început să se plângă că din cauza produselor s-a defectat, sursa, placa video și atunci cei de la Lian au zis, ok, voilà, cu 2 sau cu 3. Prindere pe toate cele 3 cabluri. E ok să lași unul în aer? Da, cum să zic eu, nu va afecta cu nimic, dar asigură-te că e într-un fel pus astfel încât să nu deranjeze din punct de vedere vizual. Domnule Răzvan, avem de la domnul Gabriel o configurație pentru PC Medium High Gaming. Sunteți preparat? Da. Ok.
s-au tare echipa pe sigara și în momentul de față adun bani pentru un build mai puternic. O să atașez coșul mai jos. Ce părere aveți despre această configurație sau configurația aleasă? Ar trebui modificat ceva? Și ar trebui să aștept să scadă prețul plăcii RTX 5080 pentru a o folosi în configurație. Mă gândeam că ar crește durata, Că ar crește durata până când ar avea nevoie de upgrade. Bă, sincer să fiu, nu cred că prețul noilor modele, indiferent că vorbim de Nvidia sau AMD, o să scadă așa brusc peste noapte. Nu cred lucrul ăsta. Țin să menționez că aș folosi PC-ul în principal pentru gaming. Vă mulțumesc, toate cele bune. Hai să vedem cum arată PC-ul. PC-ul am făcut eu un wishlist ca să pot să mă uit mai bine, nu din poze. Da, SSD Samsung 990 Pro de 1 TB PCI Express 4.0. Corect. Placă de bază MSI Mac B650 Tomahawk Wi-Fi. Corect. O placă de bază corectă. Procesor AMD Ryzen 7 7800X3D. Și asta e corect. Dar 9800X3D oare cât o fi? Hai că să vedem o diferență. Ia zi-ne, mă, tu cât ești? E 600 de lei diferență. Bine, și performanța este peste 7800X3D. Acum, știi cum e? Te uiți la orice leuț ca să-ți faci un sistem de gaming și să te joci Forță, adică, gândește-te totuși. 7800X3D, 9800X3D. Văd că e mare diferența, sunt 600 de lei, dar poate mai reușești să mai pui bani pe bani, cum se zice. Dacă nu și nu, 7800X3D e un procesor foarte bun pentru gaming. Carcasa un Deepcool CH560 Digital Black, e aia cu, știi? Frumii carcasă. Arctic Ace Liquid Freezer 3 280. Știi cât? Băi, mi-a deranjat neuronul la un moment dat. Pentru că nu mai înțelegeam nimic. Am găsit numai cu 240 sau cu 360 în carcasa asta. N-am găsit nicăieri cu 280. Am găsit pe un amărât de thread la un moment dat pe Reddit. Am găsit o combinație de genul ăsta. CH560-ul cu Arctic Ace Liquid Freezer 3 de 280. Aia e zdrahon, că e mai lată. Știm foarte bine că Arctic Ace Liquid Freezer are radiatorul foarte lat, iar ventilatoarele sunt așa mititele. Și stăteam și mă uitam, bă, oare intra? Toată lumea se plângea de un singur lucru. Radiatorul poate să atingă fără niciun fel de discuție, de fapt unul din ventilatoare poate să atingă fără niciun fel de discuție memoria RAM, în cazul în care, atenție, în cazul în care ai memorie cu RGB. Ce să vezi, mă? Gabi n-are memorie cu RGB, pentru că are FuryBeast 30 de GB de 5 la 6000 cele 30, fără RGB. Așadar și prin urmare, e vreo problemă? Nu. Nu e niciun fel de problemă, se poate poziționa în tavan, sistemul de răcire, carcasa permite. Până aici totul e bine. Monitorul Samsung Gaming Odyssey G6 e un QHD, QD OLED, 0,03 milisecunde, 240 de Hz, HDR FreeSync Premium Pro. 2999 de lei. Pentru un Quantum Dot OLED e un preț mai mult decât corect. Bun. Deci ne ducem spre 2K. 5080 ai putea, poți să nu mai ai niciun fel de problemă. Deja trebuie să te gândești cu 5080 spre 4K ușurel. Bine, nu cu detalii pe ultra extra. Sursă Corsair de 850 de W, certificare 80 plus Gold. Avem și mufa vieții. Deci nu o să trebuiască să folosești adaptoare și alte nebune de genul ăsta, pentru că placa video este un Gigabyte GeForce RTX 5070 Ti WindForce OC. SFF-ul 16 GB GDDR7 256 bits DLS 4.0. Eu am să zic decât atât. Vis-a-vis de problema pe care o menționam un pic la începutul acestui mailbox, dar și în momentul de față. Uitați-vă la ultimul clip sau la, nu știu, în momentul de față nu mai cred că este ultimul clip de pe Gamers Nexus vis-a-vis de driverele Nvidia. Eu m-am speriat atât pe sistemul pe care îl testez acum, dar și pe laptopul de acasă, ce are seria 4000, cu ceva flicăre. Momentan acasă nu am probleme legate de freeze sau restarturi pe desktop și alte de genul ăsta. Posesorii de plăci grafice din seria 4000 încă mai au, dacă se lovesc de aceste probleme,
Mai ai opțiune, driverul din luna decembrie, ce este mega ultra stabil. Dar procesorii de seria 5000 ce au probleme cu restarturi în desktop al aplicațiilor sau jocurilor, ecrane negre după ce ești din sleep mode și lista poate continua. Din păcate, nu există o soluție până în momentul de față. Mai mult ca sigur că cei de la Nvidia lucrează pentru a găsi problema. Când o să apară o rezolvare acestei probleme, încă nu știm exact. Asta era așa ca o paranteză la configurația lui Gabi și faptul că a ales un 5070 Ti sau pe viitor, cum spunea el, dacă vor scădea prețurile, un 5080. De ce nu? Am zis eu că unul sau poate mail-uri seamănă între ele dacă te dai un pic mai în spate așa și te uiți sau ești atent la conținut, seamănă mail-ul de la Mario. Salutare băieți, acum un an mi-am făcut un PC cu o sursă de 850W de la Asus cu cabluri albe și după un an s-au îngălbenit și arată oribil. O Dumnezeule! S-a fugit! Nu? Ok, nu fugi. Am văzut că există ceva cabluri de la Streamer V2 care iluminează și mă gândeam să-mi iau aceste cabluri pentru placa video și placa de bază. Întrebarea mea este, da, conectez eu cablurile alea la cele vechi ca să nu le conectez direct din sursă? Nici nu ai cum să le conectezi direct din sursă, pentru că Streamer V2 Plus și Streamer Plus V2, indiferent cum le iei, că e așa o amestecătură de cuvinte, dar rezultatul e același, adică Streamer Plus V2 sau Streamer V2 Plus e același, așa, sunt prelungitoare. Deci practic tu bagi Streamer Plus V2 în placa video sau în placa de bază, nu, în placa video și în placa de bază, nu sau în placa de bază, iar cablurile de la sursă le bagi în aceste prelungitoare. Și ei sunt prelungitoare. Nu sunt cabluri de sine stătătoare pentru Asusul pe care îl ai tu. Întrebarea mea este, dacă conectez așa, puterea se duce la fel către placa de bază video sau se pierde dacă sunt prelungitoare? Înseamnă că se duce la fel. Logic, nu? Și chiar dacă erau cabluri custom, spre exemplu, pentru sursa ta, făcute de nu știu ce producător, nu se pierde nimic pe drum. Nu, sunt fire la interior. Sunt fire, nu e nimic altceva. Vă salut și faceți o treabă excelentă cu seria de Mailbox. Vă foarte mulțumim. Așadar și prin urmare, cumpărați liniștit aceste Streamer V2 Plus sau Streamer Plus V2, cum vreți voi, așa să fie, pentru că ele vor arăta bine și asta grație sistemului de iluminare disponibil pe fiecare cablu în parte. Dar vezi ce-ți alegi, că 24 de pin pentru placa de bază, ok, dar uite-te foarte atent la alimentarea plăcii video. Dacă e pe 8 pini, 2 sau 3, sau dacă este pe mufa proprietară Nvidia, alea cu câte are. Da, 12. Te-am să zic 16 cumva? Dacă ziceam 16, ziceam 32. Dacă ziceam 32, puteam să zic 69, 64. Să trecem la ultima întrebare. Să te bucuri de ele. Ultimul mail este cât o poveste pe care o spune Mădălin când face el review la Smeu, la Balaur, la Greuceanu și la toate. Greuceanu nu e vietate mitică. E un luptător, nu? O fi fost la Revoluție? De la George, probleme legate de cooler, saltare cu sigara și am o placă de bază Asus TUF Gaming. Asus TUF Gaming B650E Wi-Fi și acest cooler Arctic AC Liquid Freezer 3 de 240 RGB Black. Și următoarele întrebări. 1. Este suficient acest cooler să răcească procesorul Ryzen 9 7900X 3D? Eu am folosit un 240 no-name pentru tot ce înseamnă procesoarele din seria 9000. Este ok această bestie pentru 7900X 3D-ul tău? Cu siguranță da. Răspunsul meu este da. 2. Nu reușesc nici cum să aprind RGB-ul de pe cooler. Coolerul vine cu două tipuri de cabluri de conectare.
unul all-in-one, ok, și unul în care să controlezi separat ce vrei tu. Pompă, fan, VRM. Corect și asta. Am conectat cablul cu cele 3 mufe la placa de bază, pompă în mufă de IO Pump, fan în mufă de CPU fan și VRM în mufă de CHA-FAN 4 sau System Fan 4, cum mi se mai spune. Am conectat ambele tipuri de cabluri, și cel all-in-one și pasta cu alea separate, dar degeaba, nu se aprinde niciun ARGB. Ce aș putea să fac? Problema e cât se poate de simplu. Sunt două variante. Ori ai varianta corectă a Arctic Algae Liquid Freezer 3240, ori nu ai varianta corectă. Ha? Cum adică? Adică ai varianta corectă și nu ți-ai dat seama că din pompă mai iese un cablu mic ce trebuie să-l montezi în placa de bază ARGB, una la mână, și doi, nu ai varianta corectă, iar din pompă, evident, nu iese acel cablu. Ce cablu zici tu, Mădăline, acolo? Hai că o să pună Lucian, când editează mailbox-ul, o să pună o mufă, să-ți dai seama despre ce e vorba. Varianta ARGB, by default, în momentul în care ai scos toate componentele IO-ului din cutie și în momentul în care ai scos și pompa, o să vezi că atârnă un fir. Firul ăla trebuie să intre în portul ARGB disponibil pe placa de bază, ca să alimenteze, ce crezi tu? Iluminarea ARGB. Ce poate fi controlată dacă ai Asus prin intermediul, cum îi zice? AuraSync. Dacă nu ai acel fir cu acea mufă pe care ai văzut-o un pic mai devreme, înseamnă că ai varianta non-RGB. Pentru că aia iese separat, iar tu pui prin lateral dreapta, pui restul de mufe. Adică all-in-one-ul sau cele 3 separate. Da, oare trebuia să am în plus și un cablu de 3 pin 5V pentru ARGB? Ăla vine atașat direct, nu se montează ulterior. Nu se montează ulterior. Ăla este singurul fir ce iese din pompă și nu se montează ulterior. N-am un astfel de cablu și doar ce două de mai sus cu care a venit cooler, am încercat să descarc aplicația Asus Armor Crate, dar degeaba nu găsește coolerul acolo. Iar în BIOS nu văd nicăieri ceva de lumină coolerului. Nu, în BIOS nu o să găsești niciodată. Niciodată nu o să găsești informații legate de periferice, pentru că astea sunt niște periferice care se conectează la placa de bază. Sunt periferice. Oare ce aș putea să fac? Tocmai ce ți-am dat răspunsul, în cazul în care există acel cablu ce iese din pompă, ai varianta RGB și pe aia trebuie să o montezi la portul disponibil pe placa de bază. Dacă nu iese acea mufă, înseamnă că nu ai varianta RGB, ai primit varianta non-ARGB. Aia e. Am următoarea configurație și chiar v-aș ruga să-mi dați o părere sinceră despre asta și să-mi spuneți dacă este ok și pentru gaming 4K în viitor. Placa de bază, procesorul și coolerul de mai sus. Am vorbit de el deja. Memorie Corsair Vengeance 32 de GB de 5 la 6400, cele 32. Bun. SSD M2 Kingston Fury Renegade 2 TB PCI Express 4.0. Bun. Placă video Gigabyte GeForce RTX 4070 Super WindForce OC 12 GB. Sursă Gigabyte 80 plus Gold 850W, modelul PG5. Iar în prezent am acest monitor 2K 1440p Samsung Odyssey G55C, un curbat de 27 de inch, QHD VA 1000 secundă 165 de Hz, HDR FreeSync. Configurația pe care o ai, iar placa video pe care o ai, fără niciun fel de discuție, poate 2K cu, cu un număr de cadre pe secundă foarte, foarte ridicat. Dar pentru 4K nu prea. Adică poți să te joci 4K folosind și tehnologie de la Nvidia, de la SSR, Frame Generation, acolo unde sunt implementate, dar să te mai joci și cu detaliile. Adică să nu ai pretenția ca 4070 Super să îți ruleze, eu știu, Black Myth Wukong cu detalii pe cinematic, chiar dacă activezi DLSS pe modul performance și Frame Gen. Nu prea. 4080, poate 4080, nu poate. 4080-ul se va duce acolo unde trebuie să ducă, adică 4K, dar încă o dată acolo mai pe medium, mai pe high, mai combinate, high cu medium, you know? Adică eu văd de la 4080-ul de pe laptopul meu și pot să-mi fac o idee
până unde s-ar duce cel mai mult. 4080 de laptop sub nicio formă. 4080 de laptop e un fel de 4070 de desktop. Dacă nu chiar între, posibil, probabil, cine știe. N-am făcut o comparație deocamdată. O să o fac dacă vrea toată lumea să fac comparație între 4080 de laptop și 4070 de desktop. De ce nu? Idee. Dar acolo contează și celelalte componente să fie identice și nu prea se poate. Nu prea. Nu. Mulțumesc că anticipat și o zi faină vă doresc. Uită-te foarte atent încă o dată la pompa sistemului de răcire pe care o ai tu. Ăla trebuie să iasă pur și simplu din pompă, firicelul acela. Ce face firicelul ăla? Firicelul ăla, încă o dată o spun, se conectează pe placa de bază și are legătură cu electronica disponibilă în pompă. Pentru că tu vii cu ăla care e magnetic, pornește ventilatorul și tot acolo e și iluminarea. De unde își trage curent? Din partea asta, de aici, din pompă. 5 fuseră și le-am rezolvat pe toate. Și sperăm să mai ajutăm și pe alții. Dacă și tu ai nevoie de ajutorul nostru, trimite-le pe ele, pe mailele, către noi. Pe cine? Trimite-le pe mailele la noi. Pe live@pisigaraj.ro sau accesând pe cg.ro/tv și completând formularul din site. Până miercurea viitoare să aveți o zi, cum să ningă? Să nu mai ningă? Ok. Să fie cum vreți voi să fie. Hai, bye guys!